Și aș vrea în seara aceasta să vă împărtășesc și ceea ce vreau să vă împărtășesc, aș vrea să fie spre zidirea voastră, nu spre întristare, nu spre deznădejde, nu spre necredință, ci mă rog ca Dumnezeu să vă întărească în seara aceasta. Să vă vină în ajutor, pentru că în toate lucrurile Dumnezeu se implică. Și așa cum se vorbea în seara aceasta aici, avem un Dumnezeu care știe totul. Și lucrul care m-a ținut în picioare a fost chiar acesta, că Dumnezeu mi-a arătat că știe totul. Și în momentele în care n-am mai înțeles nimica, Dumnezeu mi-a adus aminte de un lucru, că El o știu totul mai dinainte. Și mi-a împărtășit lucrul acesta. Și de asta mă bucur că avem un Dumnezeu atât de minunat și un Dumnezeu care ni s-a descoperit. Și dacă încă nu ți s-a descoperit, mă rog să-L cauți de grabă. Pentru că așa cum spunea fratele Alin, așa de ușor câteodată să treci prin momente grele, dacă știi că Dumnezeu ți-a spus mai dinainte. Și te-a asigurat prin asta că va fi lângă tine. Și Dumnezeu să vă binecuvinteze. Aș vrea să vă spun câteva lucruri despre viața mea și apoi am să ajung la momentul despre care s-a amintit. Sunt căsătorit sau am fost căsătorit, anul acesta aș fi făcut 11 ani de când m-am căsătorit. Desigur m-am căsătorit de tânăr pentru că mi-am luat o soție mai mare ca mine. Dumnezeu mi-a dat o soție deosebită. Deosebită. Chiar faptul că am ajuns împreună pentru mine a fost o minune. Ea a fost mai mare decât mine, eu eram la liceu, ea era la facultate, ea de fapt era și cumnata mea. Dar era o fată care nu ar fi acceptat să se căsătorească cu un băiat mai tânăr decât ea. Era o fată foarte serioasă și cu credința și cu viața. A fost o fată deșteaptă care a învățat foarte bine. Și mă uitam la ea și vedeam în ea o soție perfectă pentru mine. Un băiat care mă jucam cu pocăința, deși eram din familie de pocăiți, era din familie de nepocăiți, dar s-a pocăit. Și prin ea Dumnezeu a întors toată familia la credință. Și a fost o fată deosebită la care m-am uitat cu drag și am zis, dacă fata asta mi-ar fi soție, eu aș putea să stau aproape de Domnul. Și chiar așa s-a și întâmplat. Dar ca să fim împreună, Dumnezeu a trebuit să lucreze, pentru că ea mi-a spus să nu mă gândesc la așa ceva. Ea este mai mare, eu sunt mai mic. Și să nu mă gândesc la lucrul ăsta. Era cu 3 ani jumate mai mare decât mine. Dar Dumnezeu așa a făcut lucrurile încât ea a venit la mine. Și așa am ajuns să fim împreună. Dumnezeu ne-a binecuvântat. Viața, deși a fost grea încercată, Dumnezeu ne-a binecuvântat cu 6 copii. Cel mai mare, cum s-a spus, are 8 ani, acum fetița cea mai mică a crescut. Un băiat pe nume Abel, Andrei, Caleb, Iosua, Estera și Rahela. Și a fost o binecuvântare pentru noi, ne-a dat și gemeni la un moment dat. Am avut o fată și un băiat. Și îi mulțumesc lui Dumnezeu pentru fiecare, a fost o mângâiere. Ultimii 3 copii din viața noastră au fost copii pe care Dumnezeu ne-a promis într-un mod deosebit. Și știu că Dumnezeu a vrut să se nască în familia noastră și sunt deosebiți. Dar toate lucrurile au fost minunate, să spun așa, frumoase. Nu m-aș fi gândit la o situație de genul acesta niciodată. Dar aș vrea să vă spun acum și aș vrea să revin la această întâmplare. Dumnezeu în urmă cu 7 ani mi-a vorbit un lucru care nu l-am înțeles atunci. Ieșeam dintr-o biserică și la ușa bisericii m-a așteptat un frate și mi-a spus o întrebare. A zis, crezi în lucrarea Duhului Sfânt? M-am uitat la el și i-am spus, cred. I-am răspuns în grabă, pentru că credeam, deși nu avusem până atunci experiențe. Și mi-a spus, uite ce mi-a descoperit Dumnezeu despre tine. Dumnezeu va rupe de lângă tine un suflet drag ție. Și au mai urmat câteva lucruri pe care Dumnezeu mi le-a spus în acel om. Desigur, a fost un moment dificil pentru mine, pe atunci eu aveam numai un singur copil. În drumul meu spre casă, pentru că eram în altă localitate, am început să plâng, am început să mă gândesc, am început să trăiesc ce ar însemna lucrul ăsta, desigur, m-am gândit chiar la soția mea. Dar spre casă a fost o luptă mare în mine și am zis, nu se poate așa. Dumnezeu n-ar lucra așa în viața mea. N-aș fi crezut. Și m-am liniștit zicând, poate nu Dumnezeu mi-a vorbit, poate e vorba de altă persoană. Și m-am liniștit, am ajuns acasă, nu i-am spus nimic soției mele. Și așa au mai trecut încă vreo aproape 4 ani de zile din viața mea, când din nou s-a repetat un lucru interesant. Tot așa, după o slujbă la o biserică, la urmă a venit la mine un frate și mi-a spus că a avut o vedenie cu privire la mine. Și a zis în felul următor, te-am văzut stând în fața unui pat. Și pe patul acela zicea o femeie care murise.
Și m-a întrebat el așa, zice, ești cumva căsătorit? Pentru că nu purtam verighetă. Și eu i-am spus, da, sunt căsătorit. Și atunci mi-a spus în felul următor, poate este vorba despre soția ta. Desigur, am făcut legătura, dar parcă acel poate m-a încurcat. Am zis, poate nu-i vorba de ea, poate fi vorba de altă persoană. Și desigur, m-am interesat despre fate, mi s-a spus că este un frate bun, că ceea ce Dumnezeu îi descoperă este cu dașamin. Și am lăsat lucrurile deoparte. Tot nu i-am spus soției mele, pentru că am zis, nu vreau să o deranjez, nu vreau să o speriu. Am zis că, nu știu cum am judecat atunci, dar le-am pus cumva deoparte. Și au mai trecut încă aproape 4 ani de zile. Anul care a trecut a fost un an interesant de la jumătatea lui. Dumnezeu ne-a binecuvântat cu o fetiță, cea din urmă fetiță. A fost o binecuvântare de la Domnul. Soția mea, Dumnezeu i-a dat un vis cu privire la ea, că îi va da o fetiță. Deși avusem gemeni și gemenii erau destui de mici, abia acum au făcut 2 ani de zile, dar Dumnezeu a înștiințat-o și a primit cu bucurie și acest dar din partea lui Dumnezeu. A venit luna septembrie când pentru prima dată Dumnezeu mi-a vorbit mai aproape de evenimentul acesta. Eram la o rugăciune, într-o seară, într-o familie și acolo era un vas de lucru și mi-a spus în felul următor în lucrarea care am avut-o. A zis, bărbatule, chiar dacă vei rămâne singur, chiar dacă vei rămâne gol, tu să te bucuri în Domnul. Desigur, fraza aia atunci n-am înțeles-o. N-am înțeles-o pentru că m-am gândit în felul următor, am zis, poate iară va veni o încercare în viața mea în care mă voi simți singur. Că de obicei în încercări ne simțim singuri. Prea puțin steau alături de noi câteodată. Este un lucru interesant care l-am văzut. Când trece cineva prin încercare, avem tendința foarte repede să judecăm încercarea acelui om, în loc să-i fim un sprijin. Pentru că oricum la toți ne vine rândul. Și așa de bine te simți și așa de bine poți să treci prin încercări când cineva ți este alături. Nu când cineva stă și se uită la tine și se întreabă oare ce cauți acolo. Și am stat și m-am gândit și am zis, Doamne, ce va urma, ce va fi. S-a apropiat momentul acesta și eram într-o lucrare cu cineva și înainte cu câteva zile, câteva săptămâni să se apropie evenimentele care au trecut prin viața mea, am trăit o neliniște și spuneam acestui frate cu care mergeam în lucrare, zic, nu știu ce se întâmplă. Trăiesc o neliniște, nu pot să o controlez. M-am tot gândit de la ce m-a tulburat și de ce a venit tulburarea asta peste mine. De fapt, lucrul acesta îl simțeam ori de câte ori urma un eveniment mai negativ. Și simțeam și trăiam acea neliniște și nu știam de unde va veni și de ce o trăiesc. Și spuneam, parcă mi se întristează Duhul în mine și nu știu de ce. Și undeva la sfârșitul lunii noiembrie, spre începutul lunii decembrie, din senin a apărut o slăbiciune peste soția mea. A început să se simtă slăbită, a început să se simtă fără putere și slăbiciunea asta parcă creștea. Ne-am dus la doctor, doctorul a zis, poate cum ai născut, nu de mult ai născut, ești anemică din cauza asta, pentru că în analiză a ieșit că are o anemie severă. Ei ne-au prescris un tratament și am luat tratamentul, dar în ciuda acestui fapt, lucrurile nu s-au ameliorat și din contră, parcă au devenit tot mai dificile. La un moment dat am ajuns la spital și chiar din prima zi când am ajuns la spital, am fost luat deoparte de o doamnă de acolo și mi s-a spus frumos în față, a zis, omule, pentru soția dumneavoastră nu se mai poate face nimica. Are o formă de cancer care a atins toate organele aproape și chiar oasele. Și a zis, nu mai se poate face nimic în dreptul ei. Zice, pregătiți-vă pentru ce este mai rău. A fost poate cel mai dificil moment din viața mea. A fost momentul în care n-am mai știut ce să gândesc, n-am mai știut ce să spun, n-am mai știut ce să fac. Pentru că n-am mai trecut pe acolo. Și în momentul acela m-am dus din acel birou, m-am dus la soția mea. Ea era lucidă, cum să vă spun, nu și-a pierdut niciodată luciditatea, puteai să vorbești cu ea. M-am uitat la ea, în minte mi erau lucrurile care mi s-au spus. Am încercat să o încurajez, să-i spun că trebuie să plec până acasă, să stea liniștită, că am să revin și am plecat. Desigur, n-am putut să păstrez durerea, n-am putut să o țin în inimă. Au venit niște momente dificile, niște momente grele, dar ce vreau să vă spun? Dumnezeul nostru este un Dumnezeu care le știe pe toate. Și în acele momente l-am simțit pe Dumnezeu lângă mine.
de fapt, am realizat că dacă nu mă uit la El, nu pot să trec peste acele lucruri și peste acele momente. M-am dus acasă, n-am vorbit cu nimeni, m-am retras în cameră și am început să mă rog lui Dumnezeu. Nu mai fost rugăciuni cum le facem noi de obicei, nu mai fost rugăciuni cu introducere, nu mai fost rugăciuni de obișnuiță. Am început să vorbesc direct cu Dumnezeu și am început să-i spun clar ce se întâmplă. Cu toate că El știa. Și a spus un singur lucru: Doamne, ajută-mi să-mi păstrez mintea întreagă. Ajută să-mi păstrez gândurile, ajută-mă să nu mă pierd. Ajută-mă să rămân un om rațional și să pot să trec peste toate lucrurile astea. Desigur, am început să mă rog lui Dumnezeu pentru vindecarea ei și vă mărturisesc un lucru: nu m-am îndoit de asta. Am crezut până în ultimul moment că Dumnezeu poate să o vindece și nici n-am acceptat alt gând. Nici n-am acceptat posibilitatea ca să nu fie vindecată, dar în același timp i-am spus lui Dumnezeu, am zis: Doamne, voia Ta să se facă. I-am spus lui Dumnezeu că face ce vrea. Am încercat să negociez cu El, dar parcă nu ieșea nimic. Am încercat să-L înduplec pe Dumnezeu și mă rugam, dar parcă nu simțeam că nu se lasă înduplecat de mine. Și n-am înțeles de ce. Vorbeam cu Dumnezeu pe mașină, vorbeam în orice loc mergeam și spuneam lui Dumnezeu: Doamne, și la un moment dat i-am spus un lucru și m-am corectat. I-am zis: Doamne, dacă Tu îmi vindești soția, eu ți-am slujit până astăzi, dar dacă mi-o vindeci, am să Te slujesc și mai mult. Am să Te slujesc cu toată viața mea. Dar parcă nu m-am putut opri și am zis: Doamne, dacă nu o vindeci, am să Te slujesc și mai mult. Pentru că am simțit că nu-s corect cu Dumnezeu. Și n-am avut ce să-i mai spun. Cuvintele mele nu puteam să le rostesc în așa fel încât să simt că îl pot îndupleca pe Dumnezeu. Au fost 2 săptămâni în care soția mea a stat în spital. Desigur, multe biserici au intrat în post, multe persoane m-au sunat să mă încurajeze. N-aveam niciun răspuns clar atunci, dacă Dumnezeu o vindecă sau Dumnezeu o duce acasă. Au fost 2 săptămâni grele. O săptămână a fost la Satul Mare, o săptămână a fost la Cluj. O încurajam cum puteam, cât îmi dădea Dumnezeu. Dar vreau să vă spun un lucru. În toate acele momente în care nu știam ce o să se întâmple, singura bucurie a mea și singura putere a fost faptul că mă uitam la Dumnezeu. Mi-aș fi dorit mult ca Dumnezeu să o vindece, dar nu s-a întâmplat. Dar în acele momente când stăteam la spital, și era foarte interesant un lucru, parcă simțeam moartea așa de aproape. O simțeam așa de aproape de mine. Când ieșeam din salon de la ea, mă retrăgeam într-un loc și începeam să mă rog lui Dumnezeu. Și începeam să mă gândesc la Dumnezeu, să mă gândesc la ce-a făcut în viața mea, să mă gândesc la mântuirea pe care mi-a dat. Că în momentele acelea n-am avut altceva la ce să mă gândesc. Nu mi-am mai folosit nimica. Nu mă mai interesa nici dacă am ceva, nici dacă n-am. Nu mă mai interesa nici de bani, nici de mâncare. Nu mă mai interesat absolut de nimica, pentru că nu mai se foloseau la nimica. Putea să vină cineva să spună: am să-ți fac lucru cu tare și am să-ți fac lucru cu tare. Nu ți-ar fi fost folosit la nimica. Dar în momentele acelea stăteam deoparte și mă rugam lui Dumnezeu și am zis: Doamne, dacă un lucru vreau să păstrez, este credința în Tine. Pentru că au fost momente în care diavolul a încercat să mi-l descrie pe Dumnezeu într-un fel aparte. A încercat să mi-l aducă, să spună: unde e Dumnezeul Tău acum? Cum a putut Dumnezeul Tău să lase așa ceva peste tine? Uite-te la tine, uite-te la copiii pe care ți-o dat Dumnezeu. Oare crezi că Dumnezeu, ăsta e Dumnezeul Tău? Oare chiar crezi că ești copilul lui Dumnezeu? Au fost multe gânduri și n-aș putea să vi le spun. Sunt gânduri care vin peste noi când trecem prin încercări. Și cel mai puternic gând pe care diavolul ne-l aduce este că Dumnezeu e departe de tine atunci. Dar nu a fost așa. Nu a fost așa. Eu m-am uitat la Domnul Iisus. Pentru că în ziua în care m-am întâlnit cu El, Domnul Iisus mi-a schimbat viața. Și am zis: Doamne, un singur lucru vreau să-mi păstrez în inima mea, și asta e credința în Tine. Chiar dacă trebuie să pierd tot, nu vreau să-mi pierd credința în Dumnezeu. Și mă retrăgeam deoparte și mă rugam lui Dumnezeu și mă bucuram nu de lumea asta, nu mă bucuram de ce ar urma, mă bucuram de Domnul. Și îl simțeam în inima mea și am zis: Doamne, mă bucur că Te simt lângă mine. M-au sunat mulți, m-au încurajat, dar parcă nu-mi folosea, nu mă ajuta. Nu mă ajuta pentru că ceea ce simțeam în inimă ei nu puteau să simtă. Dar Dumnezeu simțea cu mine. El era acolo cu mine, plângea cu mine, suferea cu mine.
și l-am simțit așa de aproape de mine. Simțeam că am nevoie de El în fiecare zi. Zilele acelea pentru mine parcă au fost numărate. Simțeam că în fiecare zi când mă trezesc va trebui să lupt. Simțeam atâta descurajare, atâta îndoială. Și simțeam că va trebui să iau fiecare zi în serios. Și Dumnezeu m-a ajutat în fiecare zi să biruiesc. Pentru că s-au întâmplat zile și momente din viață, au fost momente care n-am știut cum să le trăiesc. N-am știut ce să fac. N-am știut cum să mă port. N-am știut cum să mai vorbesc. N-am știut ce să mai spun celor din jurul meu. Dar am zis, eu mă încred în Domnul. Și mulțumesc lui Dumnezeu că m-a ajutat. Am simțit puterea rugăciunilor care s-au făcut. Și vreau să vă spun un lucru. Am simțit mâna lui Dumnezeu peste mintea mea și peste capul meu. Mi-au trecut prin față gânduri, mi-au trecut prin față cuvinte foarte grele și dificile. Dar simțeam o putere a lui Dumnezeu care le ținea departe de mine. M-a lăsat numai să le văd. M-a lăsat numai să le privesc. Dar nu le-a lăsat să mă atingă. Nu le-a lăsat să mă atingă și m-am minunat de lucrul acesta. Și după ce Dumnezeu a adus-o acasă, au fost momente atât de dificile, dar mă uitam la ele, dar simțeam că Dumnezeu nu le lasă să mă atingă. Și mulțumesc lui Dumnezeu pentru asta. Cu 2 zile înainte ca Dumnezeu să o ducă acasă, vorbeam la telefon cu o persoană și Dumnezeu a avut un mesaj pentru mine atunci. Dumnezeu a dat un mesaj pentru mine și a zis, bărbatule, Dumnezeu vrea să grăbească lucrarea cu soția ta, pentru că vrea să-i pună capăt suferinței și durerii. Și a zis că vei primi o veste și atunci vei înțelege că totul s-a terminat, și durerea, și necazul, și suferința, iar cu tine voi începe o lucrare nouă. Desigur, am ascultat mesajul acesta, dar eu l-am luat tot pentru mine. Am zis, Dumnezeu o vindecă. Se termină cât de repede. Așa am perceput eu, nu puteam să gândesc altfel. Și dacă mi-ar fi spus cineva, n-aș fi putut gândi altfel. Pentru că am înțeles un lucru, câtă vreme soția mea trăiește, am o speranță la Dumnezeu. În acele zile mi-a venit foarte mult în față cuvântul lui Dumnezeu din Samuel, când Natan s-a dus la David și a vorbit despre copilul care l-a avut cu Batșeba și a zis, copilul acesta va muri. Va muri, nu va trăi. Și totuși David s-a retras și a început să se roage și să postească, să-L înduplece pe Dumnezeu. Și pentru mine acesta a fost Dumnezeu atunci. Așa l-am văzut și eu pe Dumnezeu. Am zis, Doamne, chiar dacă mi-ar veni cineva să-mi spună în față, eu Tu nu voi accepta. Pentru că eu te știu pe tine, știu că ești un Dumnezeu care te îndupleci. Și până în ultima zi am zis, Doamne, eu vreau să te... N-am acceptat niciun gând că ea va pleca. Chiar dacă mi se transmiteau semnale la un moment dat. Dar nu l-am putut accepta. Am zis, Doamne, eu mă încred în Tine. Și